Bună seara și bine v-am regăsit la un nou video pe cei din Zodia Berbec. Haideți să facem o etalare pentru luna noiembrie cu tarotul iubirii, pentru trecut și prezent, pentru trecut, prezent și pentru luna noiembrie. Haideți să vedem ce așteaptă pe cei din Zodia Berbec în dragoste în luna noiembrie. Ce așteaptă pe cei din Zodia Berbec în luna noiembrie în dragoste? Haideți să vedem. Așa. O să pun cărțile aici ca să le vedeți mai bine. Așa, bun. Haideți să vedem. Se pare că ați fost. Vorbesc aici despre doamne. Se pare că doamnele ați iubit un bărbat care a fost și este foarte aventurier. Un bărbat destul de dificil, un bărbat duplicitar, un bărbat care se joacă, un bărbat care nu este serios, cineva care v-a făcut foarte mult să așteptați. În același timp ați crezut că ați găsit cu această persoană stabilitatea, armonia. Din câte văd aici, totul a început printr-o prietenie. Deci lucrurile n-au evoluat rapid, adică a fost mai mult o prietenie la început. Văd foarte multă pasiune aici, atracție fizică, a fost, adică foarte mult contact fizic. Dacă vorbim despre bărbați, sunteți niște persoane care ați iubit o femeie care și iubiți o femeie care vă este infidelă și v-a fost infidelă. Același lucru pot să spun și despre dumneavoastră, că parcă ați vrut să atrageți această femeie în viața dumneavoastră, fiindu-i mai întâi prieteni și apoi avansând spre ceva mai serios. Revin la doamne. Ați avut foarte mari probleme cu acest bărbat. Doamnele din Zodia Berbec, ați avut foarte multe probleme cu acest bărbat. Parcă a pledat în ceva. O față, cum s-ar zice, falsă. A vrut să pară genul de bărbat romantic, genul de bărbat care să vă facă complimente, să vă spună vorbe dulci, dar toate mincinoase și false, practic. Se pare că v-a înșelat. V-a înșelat. A fost în același timp și un hoț, un om infidel. V-a înșelat și ați decis să vă despărțiți. A fost o despărțire și o ceartă și o separare foarte dureroasă pentru dumneavoastră. Ceva care v-a marcat foarte tare. Parcă ați apelat la ajutorul divin ca să vă ajute să treceți peste acest impas. Vă văd în prezent. Deci aici am vorbit despre trecut, practic, ca să ne legăm de prezent, despre ce a fost vorba. Revin să mai spun despre bărbați în trecut, că practic același lucru pot să spun și despre ei. Au greșit, practic, în relația care au avut-o, au greșit pentru că au crezut într-o femeie care nu v-a fost fidelă, o femeie chiar destul de interesată în material, o femeie destul de. Poate chiar căsătorită, o femeie chiar căsătorită care a avut o aventură cu dumneavoastră și v-a promis că va fi cu dumneavoastră, însă nu și-a lăsat soțul pentru voi și ați decis, mai mult ați fost forțați de împrejurim să vă despărțiți pentru că n-ați mai avut ce să faceți. Despre doamne, parcă ați apelat la ajutorul divin ca să vă ajute să treceți de acest impas, cum s-ar spune. Nu vă văd în prezent. Nu vă văd în prezent că ați uitat de acest bărbat. Nu vă văd. Parcă tot mai sperați
tot mai sperați ca acest bărbat să... De fapt, nu vă văd că... Pe unele dintre voi nu vă văd că ați terminat-o definitiv. Parcă ați pus punct, v-ați certat, ați terminat. Ați încercat să mai cunoașteți alte persoane și veți încerca să mai cunoașteți alte persoane, dar persoana asta tot revine în viața dumneavoastră, pentru că dumneavoastră vreți să revină. Bărbatul acesta tot revine în viața dumneavoastră. Vă promite din nou vorbe, vă spune din nou și vă promite că vă iubește, că a fost o simplă greșeală, că nu se va mai repeta și așa mai departe. Însă omul acesta este foarte fals, să nu credeți în el. Parcă din ce văd aici, pentru multe dintre voi veți crede practic în omul ăsta, veți crede în el, însă el vede revenirea lui ca pe o aventură. Adică practic își dorește să mai aibă niște momente de intimitate cu dumneavoastră și apoi să-și vadă de viața lui mai departe. Pe de altă parte, foarte multe dintre voi care aveți o relație stabilă, iar partenerul v-a greșit, cum s-ar spune, a fost infidel și v-a greșit, ați decis, v-ați despărțit sau v-ați separat, să fiți sigure că îi veți mai da o șansă partenerului și că îl veți accepta așa cum este. Îl veți accepta așa cum este, în sensul că este un om care nu poate fi doar cu dumneavoastră. O mică schimbare o să aibă loc la el. Și atunci când mă refer la o mică schimbare, mă refer că va deveni un pic mai serios. Își va dori stabilitate cu dumneavoastră, își va dori... va face, ca să spun așa, și un mic compromis ca să fie cu dumneavoastră, însă mare parte din caracterul lui nu și-l va schimba și îl veți accepta așa cum este. Pe de altă parte, pentru doamnele care iubiți sau ați iubit un bărbat căsătorit, un bărbat însurat, să știți că bărbatul acesta a vrut doar o aventură cu dumneavoastră. Pentru el a fost o dragoste fulgerătoare, o aventură, ceva, o pasiune de moment. Se pare că nu numai cu dumneavoastră a procedat în felul următor, parcă la fel cum a procedat cu dumneavoastră a procedat și cu multe alte femei. Din câte văd, pentru doamnele care iubiți un bărbat însurat, parcă are și un copil și pe multe dintre voi parcă vă văd și pe dumneavoastră având un copil. Într-un final, vreau să văd pentru cele care ați trecut prin, pentru cele care ați avut relația cu acest bărbat infidel, cum vă va fi, dacă, ce se va întâmpla după ce acest bărbat va mai trece prin viața dumneavoastră și îl veți mai accepta din nou. Da, exact cum așteptam. Va trece doar pentru o aventură. Și inevitabil se va produce separarea. Adică, practic, dacă puteți să preveniți acest lucru, ar fi foarte bine ca să nu-i mai permiteți să intre, să nu-i mai permiteți să intre în viața dumneavoastră, pentru că, practic, va intra în viața dumneavoastră din nou, va reveni ca să aibă o aventură cu dumneavoastră, vă va spune vorbe și vă va face să aveți speranțe că relația poate evolua spre un punct serios, speranțe deșarte, care vă vor face să suferiți foarte tare după aia. Și dacă puteți să preveniți acest lucru, ar fi foarte bine să nu-i mai permiteți să intre în viața dumneavoastră. Deși vă va fi foarte greu, pentru că încă mai aveți sentimente pentru acest bărbat și pentru că este un foarte bun manipulator și un foarte bun... are argumente la orice, deci orice i-ați spune, el are argumente să vă spună, să vă explice, să se scuze și așa mai departe. Practic va pleda într-un cavaler perfect, adică își va urmări interesul și vă va face să suferiți foarte mult. Vă face să suferiți foarte mult separarea asta. Parcă a fost foarte greu pentru dumneavoastră și parcă cât de cât ați mai trecut peste,
Dar acum, în luna noiembrie, dacă îi dați voie să intre din nou în viața dumneavoastră, nu va sta. Nu va sta cu dumneavoastră și vă va face să suferiți foarte mult separarea care se va întâmpla din nou. Deci mai bine, cum am spus, sfatul meu este să nu-l mai primiți înapoi, pentru că relația nu va duce nicăieri. Iar revin, pentru doamnele care ați iubit sau iubiți un bărbat însurat, practic relația asta nu va duce nicăieri. Practic, veți decide să rămâneți doar la o prietenie, atât. Bărbatul acesta nu-și va lăsa soția pentru dumneavoastră și cu atât mai mult nu este un om serios, nici măcar nu pot să spun că doar cu dumneavoastră are o relație extraconjugală, sunt multe alte femei cu care umblă și spre binele dumneavoastră să rămâneți la o prietenie sau să o tăiați definitiv cu el. Pentru domnii despre care vorbeam mai devreme, care ați avut o relație cu o persoană care v-a dezamăgit foarte tare și v-a fost infidelă, ați trecut printr-o despărțire foarte dureroasă, pe mulți dintre voi vă văd tați singuri, vă văd că veți cunoaște pe cineva în luna noiembrie. Practic veți cunoaște pe cineva care va fi o persoană la cum ați visat să fie. Va fi o dragoste la prima vedere, va fi ceva foarte fulgerător, rapid. Veți porni, cum s-ar zice, cu dreptul. Nu va fi vorba despre o prietenie la început sau va fi ceva foarte ca prin magie va apărea persoana asta exact când vă așteptați mai puțin. Și să știți că veți evolua foarte rapid cu această femeie până la o relație foarte stabilă, până la ceva foarte stabil și frumos din ce văd aici. Cam asta pentru Zodia Berbec în dragoste cu Tarotul Iubirii pentru luna noiembrie. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, să dați un like, să dați un share. Eu vă mulțumesc și vă aștept la un nou video.